Iubirea mea, ce faci, iubire? Ce faci, mami? Ce, mami, ce faci? Mergi cu mami în jos? Da? Hai, mergi? Mergi, mami? Hai, mergem? Mergi, mami, să facem papi? Da? Hai, mergi? Ce-o mai dă? Hai, mergi cu mami? Hai, mami, hai. Hai, mami, nu vrei? Nu vrei, frumosule? Hoțomanule, mănânc eu lăbuțile tale, limba ta e frumoasă. Aha, mămuța mea. Apag eu pe ea. Hai, mergem? Mergem, mami? Somnorosule. Iubire. Salutăm pe tati? Salutăm pe tati? Zici și tu, bună dimineața, m-am trezit. Da. Te pupăm, tati, zi. Da? Hai, mami.